Salutare, salutare! Eu sunt Anio și acesta este H-Bike Traffic, așa cum probabil știți deja. Dacă nu știți, ați aflat acum. Glumesc. Astăzi facem o plimbărică din nou și dezbatem un alt subiect. Subiectul de astăzi, după cum o să vedeți sau ați văzut deja și în titlu, se cheamă Astăzi nu sunt eu. Și o să vă explic și la ce mă refer cu chestia asta. Și acum ziceam, o să explicăm la ce mă refer cu chestia asta. Pentru că nu mă refer neapărat la mine și nu mă refer neapărat că astăzi chiar eu nu sunt eu. Ce mă refer la altceva, o să înțelegeți mai bine. Bun. Acest astăzi nu sunt eu se referă la fiecare dintre noi în momentele noastre grele și în momentele în care avem anumite probleme, avem nevoie de un sfat și poate nu întotdeauna avem cui să îl cerem acel sfat sau îndrumare sau părere, cum vreți să-i spuneți. Și atunci, într-o astfel de situație, ce faci? Bun, se știe foarte bine, sau, mă rog, s-a demonstrat științific, cred, dacă nu mă înșel eu, că orice problemă este mult mai ușor de rezolvat și este mult mai ușoară atunci când este privită din exterior. De aceea, atunci când un prieten vine să-ți ceară un sfat, îi poți oferi un sfat pe care el probabil l-ar fi știut deja dacă ar fi fost situația invers, adică el să fie tu și, mă rog, tu să fii el, cum s-ar zice, mă rog. Sper să înțelegeți ideea. În fine, haideți să nu mai lungim. Bun, și acum ziceam, orice situație neplăcută, orice problemă poate fi rezolvată și pare mult mai ușoară privită din exterior. De aceea poți da unui om un sfat atunci când are o problemă, poți da un sfat mult mai ușor pentru că tu nu ești implicat în problema lui și nu ești stresat datorită acelei probleme. Și chiar dacă el în alte condiții ar fi știut o rezolvare, din cauza faptului că el se află în acea problemă, în acea situație, stresul cauzează creierul să nu se poată concentra asupra găsirii unei rezolvări pentru acea problemă. De aceea se întâmplă să avem situații în care avem nevoie de sfatul cuiva, pentru că avem nevoie de cineva care să privească lucrurile din exterior, în timp ce noi le privim din interior și suntem stresați că vrem să rezolvăm acea problemă, acea situație și, uite așa, din cauza stresului nu putem găsi o rezolvare. Și acum, na, poate să vă gândiți, băi, atunci e nașpa, înseamnă că stresul este nașpa și că nu e util la nimic și că nu știu ce.
greșit, nu vă gândiți așa, pentru că s-a demonstrat științific că stresul în anumite situații, nu în toate situațiile, dar în anumite situații, stresul este bun și te ajută să supraviețuiești în situații de criză. De exemplu, nu știu, n-ai ce mânca. Stresul, într-o astfel de situație, stresul te menține alert și te face să găsești urgent o soluție pentru a găsi ceva de mâncare. Însă sunt situații în care stresul este dăunător. Te împiedică să găsești o soluție, așa cum ziceam. Bun. Și acum că am dezbătut această problemă, să trecem mai departe la explicația cu titlul de Astăzi nu sunt eu. Probabil o parte dintre voi v-ați dat seama despre ce e vorba și ce urmează să zic, dar pentru cei care nu și-au dat seama, am să explic. Atunci când aveți o problemă și trebuie să o rezolvați și sunteți stresați și așa mai departe și poate nu aveți cui să cereți un sfat, din diverse motive, fiecare le știe pe ale lui. Poate, nu știu, poate nu aveți un prieten de încredere, poate și dacă aveți un prieten de încredere, nu vreți să vă știe problemele și atunci nu vreți să discutați cu el problemele dumneavoastră. Aici intervine situația cu astăzi nu sunt eu. Și anume, la ce mă refer? Că am tot zis asta și poate vă întrebați la ce mă refer. Bun, am ajuns la destinație, însă datorită faptului că vreau să mai pedalez, ne vom continua drumul. Îmi setasem destinația pentru acolea, pentru că nu eram hotărât să merg mai departe sau nu. În fine, haideți să continuăm subiectul. Bun. Într-o situație de genul în care aveți o problemă și nu aveți cu cine să vorbiți sau și dacă aveți, nu vă simțiți confortabil să faceți asta, va trebui să faceți un lucru care e posibil pentru o parte din dumneavoastră să vi se pară greu. La început, cel puțin, e posibil să fie greu. Cu timpul însă, exersând chestia asta la fiecare situație de genul, cu timpul creierul se va obișnui să facă chestia asta și în timp va deveni mai ușor să faceți acest exercițiu de imaginație, dacă putem să spunem așa. Dă-i tate, dă-i că-i dai bine. Și anume să vă imaginați, adică în primul rând, găsiți o cameră sau un loc undeva unde să vă puteți relaxa pentru câteva momente și odată ce ați găsit un loc în care să fiți doar dumneavoastră cu gândurile dumneavoastră,
faceți acest exercițiu, imaginați-vă că în acea zi nu sunteți dumneavoastră. Nu sunteți dumneavoastră cel care aveți acea problemă. Este un prieten drag care, nu știu, așa cum ziceam, poate nu aveți, dar pentru o clipă imaginați-vă că aveți un prieten drag și pentru acest prieten drag ați dori să faceți acest sacrificiu, să-l ajutați să găsească o soluție. Nu neapărat un sacrificiu, dar acest favor, acest gest. Ei! Bicicliștii! Ha! Ce tare! Mersi! Așa. Frumos că am găsit niște bicicliști. Mă bucur de fiecare dată când văd bicicliști din străinătate în România. E frumos. Și probabil mi-ar plăcut să merg cu ei, dar din păcate eu am momentan altă direcție și n-aș vrea să mă întorc. Așa că în fine. Bun, cum ziceam, faceți acest mic exercițiu de imaginație și anume imaginați-vă că în situația respectivă nu sunteți dumneavoastră, este un prieten drag pe care doriți să-l ajutați și doriți să-l ajutați să găsească o soluție, o rezolvare. Și atunci gândiți-vă ce sfat i-ați da acelui prieten ca să-și rezolve problema pe care o are. Ce l-ați îndemna să facă în situația în care se află și cum ați considera că el ar putea să-și rezolve problema. Știu că v-am spus, știu că poate să fie situații în care chiar este foarte greu, foarte greu să faceți acest exercițiu de imaginație. De aceea e de preferabil, dacă se poate și aveți posibilitatea, să faceți acest exercițiu de imaginație pentru fiecare problemă pe care o aveți, chiar și cele minore. Pentru că, așa cum am spus, exersând, făcând acest exercițiu mai des, creierul dumneavoastră se va obișnui cu aceste exerciții de imaginație și dacă el se va obișnui cu aceste exerciții de imaginație încă de la probleme mici, atunci când veți avea o problemă mai mare, creierul dumneavoastră va fi obișnuit să facă acest exercițiu și vă va veni mult mai ușor să faceți asta și să găsiți o rezolvare, chiar dacă o problemă va fi destul de majoră. Deci despre asta este vorba în titlul cu Astăzi nu sunt eu. Este pur și simplu un exercițiu de imaginație menit să ne ajute să găsim o rezolvare în situații în care poate inițial am crede că nu vom putea găsi niciodată o rezolvare. Și v-am explicat de ce. Pentru că, virgulă, creierul uman, de multe ori din cauza stresului, nu mai funcționează la parametrii normali. Sper din suflet să vă fie de folos acest exercițiu. Mie unul mi-a fost de folos în destule situații și am dat același sfat anumitor persoane care l-au folosit acest exercițiu și de asemenea le-a fost de folos. Puteți lăsa un comentariu
părerea dumneavoastră dacă sunteți de acord că acest exercițiu poate să fie util pentru dumneavoastră sau nu. Vedem că util. Wow, ca motorul. Mersi. Ok, nu o să mai lungesc. Vă mulțumesc din suflet pentru vizualizare. Dați-mi un subscribe, dați un like, nu vă costă absolut nimic, este gratis. Nu uitați să apăsați clopoțelul acela de lângă subscribe pentru a primi notificări atunci când uploadez ceva nou. Nu uitați că sunteți cei mai tari. Vă mulțumesc din suflet încă o dată. Aveți grijă de voi și ne vedem data viitoare la un nou episod din H-Bike Traffic. Eu sunt Anio, v-am pupat. Ciao!